Începusem data trecută să vă povestesc despre cum ajungem în relații toxice și cum rămânem acolo. Astăzi am să vă spun pe scurt, am să continui și subiectul, da? Și am să vă vorbesc despre stereotipuri. Un stereotip este, în psihologia socială, o idee general acceptată despre o categorie de indivizi sau despre comportamente reprezentative pentru anumite categorii de indivizi. Aceste idei pot fi reale, da, dar de cele mai multe ori ele nu sunt conforme cu realitatea. Pentru că au apărut nu în urma unei experiențe personale și a unei gândiri critice a noastre, ci mai degrabă sub presiunea pe care societatea a pus-o pe noi. Haideți să luăm câteva exemple. Da, să zicem că sunt o femeie de 27 de ani, sunt singură, sunt la vârsta la care mi-am terminat studiile și muncesc. S-ar putea să simt o presiune de a intra cât mai rapid într-o relație pentru a avea timp să mă căsătoresc, pentru că bate la ușă vârsta de 30 de ani și dacă în cercul meu, da, în familia mea și în cercul meu apropiat există acest stereotip că femeile după o anumită vârstă sunt fete bătrâne, sunt neatrăgătoare, sunt neplăcute, da? Mă voi trezi într-o relație cel mai probabil nepotrivită. Un alt exemplu ar fi, da, odată ce am intrat într-o astfel de relație, poate că am intrat într-o căsătorie, da, am oficializat relația, să-mi fie greu să ies de acolo tot din cauza unui stereotip. Pentru că ajung să cred că femeile care divorțează sunt neserioase sau sunt neplăcute. Bineînțeles, nu este vorba doar despre femei, și bărbații pot resimți exact aceeași presiune. Cu atât mai mult sunt într-o căsătorie în care apar copii. Divorțul atunci este mai dificil pentru că, din nou, stereotipul este chiar mai presant. Cum este o femeie, o mamă care părăsește o astfel de relație, ar putea fi judecată ca fiind, din nou, iresponsabilă, neglijentă, nepăsătoare față de copiii ei. Ar fi trebuit să stea acolo și să suporte, indiferent cum este relația cu soțul. Sunt multe astfel de stereotipuri și de obicei nu suntem conștienți că acționăm sub imperiul lor și cel mai bun lucru pe care îl putem face este, primul lucru, să conștientizăm situația în care ne aflăm. Cum facem asta? Prietenii sunt un mijloc bun de a ne arăta din afară cam cum se vede situația. Și terapeutul, de asemenea, poate fi o persoană din exterior care pune o oglindă în fața persoanei și arată, uite, nu cred că îți dai seama, dar în momentul ăsta decizia ta este influențată de niște forțe mai mari, de niște stereotipuri și cred că ar trebui să te gândești dacă ce vei face pe mai departe. Data viitoare am să vă povestesc despre alți factori care mențin relațiile toxice și despre cum putem fie să le reparăm, fie să ieșim din ele.